Păi ce avem noi aici? Avem un videoclip care mă interesează puțin. Nu l-am văzut niciodată, are vreo 3 milioane de vizionalizări. Numește The Male Loneliness Epidemic. Deja m-am îndrăgostit, mă. Astăzi o să discutăm. Bănuiesc că videoclipul ăsta este despre solitudinea bărbaților din ziua de azi. După cum putem vedea, avem un expert în față, o femeie, și da, sunt chiar curios să vedem ce zice. Asta e un fel de mini-react din ăsta. Lăsați liniștiți că nu o să fie plictisitor. Să-i dăm start. I regret to inform you the men are not Ce voce enervată are să okay. That's right, folks. The men are not okay. The men have... M-am îndrăgostit a doua oră. Ce mai frumos să te vezi când vezi o fată frumoasă și când auzi cum vorbește, devine și mai frumoasă. Deci, have no friends, no girlfriend, no college education, no money, are breaking their legs and inserting metal rods into their bones to be a few inches taller, and listening to AI Batman help them overcome their pornography addictions. Mă lovește prea mult acasă asta. Afară de ultimele două. Oh, shit. Men are in a crisis and it seems nobody really cares. And Nu mi se pare. Dar hei, ce știu eu despre bărbați? Nu sunt femei. the people who do care just seem like the people who want to sell them shit. Not me. I'm different. So before we get into this, let's quickly get into today's sponsor. Today's sponsor is Holtzgern. Holtzgern is a young I could not give more of a fuck. and thank you, the viewer, as always, for not skipping the ad. Why are I skipped the ad. A few new studies have come out that have shown that young men are more lonely and single than ever before. But it's not just men. The women and children, too. It's predicted 45% of women will be single and childless by 2030. Dar de unde apare? Vreau să știu cine o prezis asta, frate? Copilul Nostradamus. Mereu văd, oriunde mă uit, experții au prezis că în 2485 peștii vor învăța să vorbească spaniolă. Hai, de unde ai prins așa ceva? De unde morții? Eu mi-au trigger de la absolut orice. Nu sunt frustrat în general. To the media, this is a good thing. The she-economy is booming, as they say. And meanwhile, men being single is treated like this. New study explains why some single men are having a hard time finding a new... Tipa asta mă sperie, bă, nu. Some of the music that they listen to speaks very derogatory. Meu. Right. Yeah, men, stop listening to that derogatory music. Then maybe you won't be single. I don't know, I think men and women being single and lonely kind of shows there might be something wrong with society. Perhaps we should... Bă, nu știu, în ziua de azi e un pic greu să fii singur. Sigur, dacă vrei asta, dacă vrei să fii singur, go for it. Nu știu, sunt curios, de ce sunt așa de mulți oameni singuri? Bănuiesc că a scăzut efectiv interesul de... Bine, asta e prezicerea mea de expert. A scăzut interesul de comunicare între sexele diferite din cauza, nu știu, social media. Avem o grămadă de rețele de socializare pe care oarecum înlocuiesc sentimentul ăla de... Dar nu știu... Nu știu. Am curios. Sunt curios să văd de ce sunt așa de singur. Vine a femeilor. Address this, not just wave it off as empowering or pathetic. Da, dacă ești o fată care se bucură că mulți bărbați sunt singuri și triști, sunt de părere că ar trebui să refolosim ghilotina pe tine în special. To several different articles. I love how that's my source. Și la fel merge și pentru bărbați, desigur. Dacă vezi o femeie tristă, singură, e problema ei. Glumim, bă, aici, glumim. Calmați-vă că nu sunteți pula mea la Bendiac Live. De-aia și Monster. Hai, cum să te îndrăgostești de 3 ori în 3 minute de aceeași femeie? Nu se poate așa ceva. Countries show a greater sense of loneliness. This is linked to socioeconomic development, increased education, a shift towards white-collar jobs, and urbanization. Japan also has an issue with loneliness. In fact, they have a whole Japana e preferata mea, băi. movement of Femeile fiind. Eu acum am văzut, are și asta, gene de vultur. Bă, da, puteți să-mi explicați, băi, femeile, de ce vă puneți din asta? Că eu nu înțeleg. Adică, da, vă fac de 15 ori mai frumoase, probabil, în ochii unora. Și știu că multe faceți asta pentru ca să arătați voi mai bine, nu faceți pentru bărbați. Înțeleg bine, shut the fuck up. Dar de ce din astea, mă? Ruj, ok, bine, piersi, fă ce vrei, mă, dar asta nu le înțeleg. Vulturi ăștia, zici că vrei să mături pe jos, pe pereți, în puii mei.
De ce faceți asta? Lăsați un comentariu jos și explicați-mi ca să știu și eu, să nu mor prost. Că sigur o să mor. Basically postmodern hermits, mostly young men who completely withdraw from society, secluding themselves in their rooms for months and years at a time. Gamer adevărați. An estimated 700,000 hikikomori in Japan. And 700.000 de bărbați care stau închiși în casă în Japonia. Holy shit. today it's estimated to be about 1.55 million. And because 1 milion? Peste 1 milion de bărbați în Japonia stau închiși în casă. Holy fuck! Vă dați seama câtă concurență a fost redusă pentru femei acolo. Încă un motiv să mă duc în Japonia. Oricum japonezele slăbiciunea mea. Gen... Mama, 1 milion de... Uai, e mult, bă! Bă! of things like this, people aren't having babies, so Japan's population has been in a sharp decline since 2011. Nu e nicio problemă, pot să vin să vă ajut eu pe gratis, pe toți vă ajut, japonezi, aveți plec cu bebeluși, n-aveți destui. Plătiți-mi numai transportul și... Gotten so bad that Japan even produces videos of live-action women staring into the camera to help the hikikomori learn to cope with eye contact and reintegrate them back into society. So basically... Oh, asta e trist, bă, adică ok, râdem, glumim, mai facem glume, că v-ați că aici ne distrăm, noi suntem mai distractivi, cel mai amuzant canal, pe bune. Da, acum serios, bă, dai seama să ai o anxietate atât de mare încât să nu poți să faci contact vizual cu o fată, bă, ai de capul meu. Bă, nu e amuzant, mă. Mamă, și cum poți să revii de la așa ceva, mă? Singurul lucru care te poate ajuta e efectiv sala sau să mergi la, nu știu, să mergi la lecții de kickbox, muay thai, box, ceva care să-ți dea cu boost ăsta de confidență, că dacă nu... Although technology makes things easier, it can also make us more atomized. Why go to the mall when I can just tap, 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 buy a new microphone and have it shipped to me in a day? Why hang out with friends when I can get all my social interaction I need from Twitter and streamers? Why go on dates and bother meeting women when I can just tap, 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 Google big boob and get 2 million results? Or see my high school crush's holes on OnlyFans for only $5? Instant dopamine, instant satisfaction, and hey, who even needs a real woman when you could just... Bă, da, normal, are dreptate, dar în același timp e responsabilitatea ta să nu faci asta, nu e ca și cum săracul de tine, ai bă, sunt oameni care efectiv blocați în mine în Africa, în mine de litiu, ca să vă facă vouă bateri la Tesla și la iPhone. Voi vă plângeți că se strigi singuri. Nu mi se pare frumos din partea voastră. Puh, nerușinaților. Have an AI girlfriend. We're so fucked. Dating apps really are the great Satan, and I'm convinced they've completely broken men's brains. Women on dating apps are picky. Women in general are picky, and I mean, naturally we are pickier. You know, we're the ones who carry the babies. At least for now. But on dating apps, you have to admit, it's a little insane. It's safe to say that the commodification of love and the window shopping of dating apps probably has to do a lot with the rise of lonely single men. Men are not... Dacă vrei să-ți găsești iubirea pe un dating app, nu. Just lonely when it comes to dating, they're lonely when it comes to friendship too. According to Vox, Americans are currently in a friendship recession, and men are being hit the hardest. The percentage of men who reported having at least 6 close friendships fell in half since the 90s. 1 in 5 men say they have no close friendships. Looking at all these statistics, the explosion of... Eu nu mă încadrez, sigur nu mă... Recently, a new study came out about how young men are moving towards the right. And every other month... din nou, politica, normal, o introducem peste tot. Peste tot e politică. Vreți să te joci Spider-Man 2? Politică. Bă, e plin de politică. Lăsați-mă în pace cu stânga-dreapta. We, the liberal, sockdom, leftist, whatever you want to call the space online, performs the same song and dance. What's wrong with men? Why is this happening? Why don't we have a leftist Andrew Tate? We need to push men to the left. Andrew Tate... Un leftist Andrew Tate ar fi prea mult pentru societate, nu? Please don't. There were some statistics by healthcare companies. No, uite, vedeți, revenim. Vedeți, astea
atașamentele de ochi. Astea pentru tipa asta sunt foarte mici, cred că asta e și natural, e foarte drăguț, dar unele aveți efectiv umbrelă pentru ochi, mă, nu, explicați-mi, vă rog, din nou, că nu înțeleg. Cigna indicating that men are the loneliest generation. And addressing it doesn't mean that you turn your back on issues pertaining to women, but it does mean that we should be focused on what it is in society that is leading to this epidemic, what the left can do to offer solutions, and how we can basically fight back against the more nefarious figures who have filled the void that, you know, men are struggling with, people like Jordan Peterson and what have you. Now, recently, Vosh, who's a popular streamer, had tweeted this thread that I think is really, really important to address. He writes, "I cannot stress enough how important it is to understand that 12-year-old white boys on Twitch are not being pulled into fascism because of some Machiavellian desire to preserve and expand their privileges. It's because the right talks to them and the left doesn't." Îmi place că în America totul, da, exact totul se rezumă la politică. Orice, orice, nu contează. Când se naște prima oară bebelușul, în loc să te întrebe doctorul ce nume vrei să-i pui, te întreabă și de stânga sau de dreapta? LMAO, cry about it. Boo f***ing who? Oh no, poor widow men having problems. Boo f***ing who? Grow the f*** up then. Have men considered being smarter? Da. Câteodată. I'm enjoying all these sad little moids and their sad little tweets about their sad, pathetic lives. Cineva s-a trezit frustrat astăzi. Sounds like a personal problem. Is the lack of compassion Sounds like a personal problem. for men in the room with us right now? Maybe men are just not good people then. The fuck? So fucking tired of people trying to make male loneliness a huge societal problem. Yeah, no, their fifis are not my responsibility, and I Fifis, what the shouldn't have to be punished because they can't get their shit together as human beings. Grow the up. Why are we trying to win these entitled little predators over? The left isn't for them. That's why they go right in the first place. We're all lonely and alienated. It's young men going to the alt-right in droves. The problem isn't our messaging, it's them. Da, politica făcând absolut tot posibilul să facă o divizie extraordinară între oameni. It's literally not our problem. Men flock to Andrew Tate not because they're lonely, but because they're bigots. Hope this helps. Iar Andrew Tate. Bă, dar ce-a făcut Andrew ăsta Tate? Adică zice câteva chestii ok, zice câteva chestii nu ok. Eu, în general, sunt de acord cu ideea pe care o trimite Andrei Tate. Adică e responsabilitatea ta să fii tu, să-ți construiești persoana și caracterul tău, total a ta. Nu mai fi un plângăcios mic, băi, plângăciosule. Și mi se pare amuzant ziua de azi că dacă ești de acord cu o frază pe care o spune cineva, înseamnă că ești de acord cu absolut tot ce a spus, tot ce spune și tot ce va spune acea persoană. Ceea ce e retardat. Listen up, chuckle. I'm white, socially awkward, autistic, in my 40s, ugly, overweight, crippled, got a weird balding pattern, and have bad skin. You know what I didn't do? Choose to become a fascist, because I recognize most of the sort that look like me are the problem. Îmi place că a început cu I'm white, te zici că contează în morții măsii, ce socially awkward, e problema ta pe care va trebui să o rezolvi. Autistic, same, in my 40s. Joe Rogan are 53-56 de ani. Arată mai bine decât majoritatea oamenilor de 20 de ani. Termină. Ugly. Așa ne naștem câteodată. Overweight. Din nou, problema ta rezolvă. Poți. Ești capabil. Crippled. Depinde cât de crippled ești acum. Pentru că totuși văd că poți să scrii pe telefon. Sunt mulți oameni care pot. Și sunt mai rău ca tine, crede-mă. Got a weird balding pattern. But du-te pe Johnny Sins, fuck it, and have bad skin. Din nou, problemă dermatologică care poate fi rezolvată, dar e mai bine să rămân așa cum sunt și să dau vina pe lume și să mă plâng în continuu. Normal că e mai bine. Sunt un bărbat. Just show your emotions, bro. And I'm not dismissing this problem, okay? I've made videos talking about this. Oh, you're crying at your grandfather's funeral? Okay, faggot. And studies have shown... Ok, da, e ok, bă, e ok să fie emoțional în momente emoționante, da? Eu când mă uit la The Lord of the Rings la final, the little bitch in me gets up.
Men are socialized to believe strength, dominance, and stoicism are behaviors of a real man. Yes, very based. Is it any surprise that men are lonely and have less friends nowadays? You have to be vulnerable to make friends. Don't tell me there aren't systemic problems affecting men. Vulnerabilitatea e ok la bărbați, oarecum. Cred. Nu știu, sunt curios dacă există femei care vizionează aceste clipuri. În primul rând, îmi pare rău. În al doilea rând, ce părere aveți despre vulnerabilitatea unui bărbat față de voi? Într-o relație, zic. Curios. Dar fiți sinceri acum, nu vă dați, iubi, e ok să plângi, iubi, hai să facem asta împreună. Da, vreau să răspunsul sincer, sper să te ceară în căsătorie. Dacă nu, puteți răspunsul sincer, că sunt chiar curios. Pentru că eram de multe ori pe Instagram și vedeam posturi de genul foarte de-astea cringe și intram în comentarii să găsesc și mai mult cringe. Și era așa o divizie totală între femei care ziceau, e absolut ok să plângi în fața unei femei, nu e nicio problemă. Și o grămadă de bărbați care au zis, am făcut asta și m-a lăsat. Revenim, ce părere aveți voi, fetele? They don't want to be lectured about the patriarchy. They don't want to be told it's all their fault. They don't want to be told they're part of the problem because first of all, they're not. The average 20-year-old didn't build society. They go to work. Da, exact, gen, nu e vina mea. Nu e vina mea că femeile n-au fost tratate tocmai frumos de-a lungul istoriei. Come home, off to sissy hypno fetish porn and go to bed. Yes. Value comes from the money they make, unfortunately. Men are natural providers. Valoarea vine if they din have nobody bani. to provide for, they get into findom or send random girls on the internet money. I'm just kidding, but the fact is, a lot of men simply feel like they don't have a purpose anymore. Whether a job or a career that's fulfilling and pays normal. well, or Absolut. a woman or family to protect and... Absolut normal. Noi am fost genetic evoluați să facem câteva lucruri minuscule, dar importante. Să vânăm, să ne apărăm familia și să facem copii. 3 lucruri pe care, desigur, cu timpul evoluției noastre au ajuns să fie din ce în ce mai nefolositoare și în loc să vânăm, să ne apărăm familia și să facem copii, făceam doar copii și lucram în agricultură sau în chestii care ne aduceau resurse familiei noastre, care devenea modul de a apăra familia. Mergeam la război, războiul s-a dus pe pulă, acum am mai rămas 2 chestii, muncești și faci copii. În păcate, în ziua de azi nu mai prea faci copii, pentru că relațiile în general sunt distruse complet. A mai rămas doar să mergi la muncă care nu-ți aduce absolut ție nimic, ci aduce o grămadă de beneficii și bani și resurse celor pentru care lucrezi și astfel scopul tău ca ființă, ca bărbat, ca creatură e din ce în ce mai inutil. Bine ați venit în depresie, sunt Dan Badea. And hey, maybe I'll be the Andrew Tate of the left. Men, listen up. Wash your Spune mami. penis. M-am îndrăgostit a 4-a oră, nu știu să vă spun eu vouă. Why do you think male loneliness has been increasing? What are your solutions for this problem? Cocaine. And are you dealing with loneliness? No. Cam atât a fost clipul ăsta, a fost un fel de reaction, v-am zis. Eu sunt noul Daniel Tate. Eu sper să nu fiu băgat și eu la pușcărie. După cum am zis, aveți grijă de voi, e foarte important să fiți mândri de caracterul pe care îl cultivați. Continuați mereu să puneți efort în voi, în relațiile voastre, în business-uri, în munca voastră, în orice, în hobby-uri. Puneți efortul pe care îl aveți 100%. Pentru că dacă nu faceți asta, treptat veți rămâne fără un scop și de acolo scările se duc tot mai în jos și nu vreți să ajungeți acolo. Dacă vă simțiți singuri și vreți să vorbiți cu cineva, sunt o grămadă de helpline-uri online sau trimiteți-mi mie un mesaj pe Instagram și trimiteți-mi mimuri frumoase să râdem împreună. Taxa de convorbire este 5 lei pe minut, dar stați liniștiți că o să se merite. Ok, bine, ne vedem data viitoare. M-am lungit foarte mult. O să editez asta în 13 zile. Vine să plâng. M-am pupat. Pa!